Medicii se pregătesc de proteste. Medicii dâmbovițeni s-au alăturat coaliției profesioniștilor din sistemul de sănătate și își vor cere drepturile în stradă. La sfârșitul săptămânii trecute, în România a luat ființă coaliția profesioniștilor din sistemul de sănătate, care grupează cele mai importante organizații din domeniu: Colegiul Medicilor din România, Colegiul Medicilor Dentiști din România, Colegiul Farmaciștilor din România, Colegiul Psihologilor din România, Federația Sanitas, Federația Sindicatelor Medicilor Dr. Ioan Cantacuzino și Camera Federativă a Medicilor. Coaliția profesioniștilor din sistemul de sănătate funcționează și la nivelul județului Dâmbovița și are peste 3.000 de membri. Astăzi, la Colegiul Medicilor din Dâmbovița a avut loc o conferință de presă a Coaliției Profesioniștilor din Sistemul de Sănătate Dâmbovița, în cadrul căreia doctorul Jean Popescu a anunțat lista revendicărilor comune tuturor organizațiilor membre ale Coaliției Profesioniștilor din Sistemul de Sănătate. Coaliția profesioniștilor din sistemul sanitar a adoptat și calendarul mișcărilor revendicărilor. Între 9 și 13 septembrie, liderii organizațiilor membre din județe vor constitui coaliția la nivel local și vor mâna revendicările generale și specifice prefecților. În ziua de 17 septembrie va fi organizată o nouă ședință a coaliției și vor fi analizate acțiunile realizate până atunci. Între 18 și 27 septembrie va fi organizat un pichet în fiecare zi în fața Ministerului Sănătății și Ministerului de Finanțe, iar în luna octombrie un meeting în fața Guvernului. Medicii din Dâmbovița sunt programați să picheteze în fața Ministerului Sănătății pe data de 20 septembrie. Minim 6% din PIB, o legislație care să garanteze independența profesională a celor care lucrează în sistemul public și privat, o lege a salarizării specifică sistemului de sănătate, apărarea demnității și renunțarea la denigrarea profesioniștilor de către autorități, organizarea unităților medicale cu patru în sistem public pentru asigurarea unor servicii prompte și de calitate pentru pacienți, consultarea reală a Coaliției Profesioniștilor din Sănătate cu privire la orice măsură ce poate afecta funcționarea sistemului de sănătate. Deci acestea sunt revendicările comune. Tot la ultima ședință, Coaliția a hotărât ca în perioada 18-27 septembrie fiecare județ să trimită într-o anumită zi câte 20 de reprezentanți în vederea pichetării Ministerului Sănătății. Coaliția profesioniștilor din sistemul de sănătate a primit 2 membri noi, și anume Societatea Medicilor din Colectivitățile de Copii Tineri și Asociația Medicilor Rezidenți din România. Datorită faptului că țara noastră trece printr-o perioadă economică dificilă de câțiva ani și fondurile necesare tratamentelor pacienților a scăzut, iar salariile personalului medical au fost diminuate în anul 2010 cu 25%, chiar dacă ulterior s-a revenit la situația anterioară. Personalul medical este retribuit insuficient. Conducerile tuturor factorilor responsabile din sănătate au decis înființarea Coaliției Profesioniștilor din Sănătate. Această coaliție de profesioniști formată din Colegiul Medicilor din România, Colegiul Farmaciștilor, Colegiul Psihologilor, Federația Sanitas, Ordinul Biologilor, Societatea Medicilor din Colectivitățile de Copii și Tineri, Camera Federativă a Medicilor, a stabilit un program de proteste în viitorul apropiat care să vizeze o finanțare corespunzătoare a sistemului sanitar și o retribuție decentă a medicilor și a celorlalte categorii de personal medical farmaciști.